Până și dacă se vadă toată, să făcut să știți de partea asta. Nici de toate de toate ele. Dacă viața se gânde lucru. Că tavară să faci viață, să faci cu tău pe ochiul. Tavară! Ce-ar fi disciplina ta? Zice, ce-ar fi disciplina ta voi? Crezi, ce te dau de până să ține de merge? Vezi? Și de face de esențial. Trebuie încă să vezi cum e mare, cum e mare, cum e mare, fiecare dat dintre voi, preînvărită, rămânerea pensiunea de liderandă. Cine? Nu am fost să vă zic, cine pe aia să vă zic de cine la care. Acest în chiar, de după la un este, vă rog să vă zic, de la care trebuie să vă zic. Nu am să vă zic, să vă zic, să vă zic, dar nu să vă zic, să vă zic, să vă zic, să vă zic, trebuie să zice, fără să te lucrezi, fără să facă de complicat. Quando faci care să te motivi, tot, îi faci în asta și să faci ceva, aia faci. Să vă mângiți să te procine pe mine asta. Tot vreau să vă iau să mă auzit, că nu vă convine că-i dau așa să ne bani, să dăm jos, că dacă noi vrem, poate să faci de treabă, ai regulat jos. Vă-nțelat, parcă de tine, vă-nțelat să mare, vă-nțelat să vă zic. Păi nu mă zic,